Bine v-am găsit la un nou videoclip, eu sunt Supremus. Azi vom face live cum mergem la Predeal, așa că facem părți aici cu prietenul meu, Cosmin. Și mai în față sunt și sora mea și încă o prietenă, Gabi. Și nu uitați să apăsați pe un de like, să vă abonați la canalul meu și pentru alte ocazii apăsați clopoțelul pentru alte vizualizări. Și facem pe părți filmările, așa că să fie mai distractiv. Vom face ceva. Bine v-am regăsit, acum am coborât din tren. Suntem la Predeal. Și da, e totul frumos aici, așa că ne distrăm. Acum facem partea continuare a videoclipului meu, alături de Maria și Cosmin. Și aici suntem la Predeal. Și tu mai hai. Salutare și bine v-am găsit, sunt Mihălțeanu Cosmin și vreau să vă zic că vă iubesc și sper să vă abonați, că dacă nu vă tai capul. Oh, ce cu? Nu, doar un pic. Uitați ce priveliște, bine, nu prea se vede încă în moment. Dar acum ne îndreptăm în partea să ne dăm cu Săniușa, un deal imens. Să ne dăm cu Săniușa. Da. Paula cu Gabi au intrat într-o farmacie alătura, așa că abia aștept să vedeți cum mă dau cu Sania. Așa, partea continuare cu sora mea. A fugit, ia, cu Gabi și cu ceilalți care mi-am arătat deja. Pe unde suntem acum momentan, nu știu, ne plimbăm. Nu, o căciură de aici, eu de-asta cu cap de urechi. Da? Acolo sunt alea și ne luăm. Păi n-ai voie, că n-ai permis de conducere. Nu știu. Ia, hai până aici, poate că La căciula alea. Hai, mă, nu? Mănușile sunt 7 lei, cine nu are... Da. La curte! Trece unde am fost cadat acum să plecăm. Da. Nu uitați să apăsați like-ul, o parte continuare. Până acum mă plimb pe aici cu prietenii. Îi vedeți aici. Așa că, da, tot parte continuare, așa că o să facem și la părte cum ne dăm și alte chestii. Vă salut, nu uitați să un like. Bine am regăsit așa la un nou zis live, pe care continuarea. Da. V-am zis că o să fac o parte cum mă dau cu Sania pe această părție, așa că hai să începem ceva genul parte. Drept! Da, n-aud. Hai sus, n-aud. Hai sus, ne uite, ne dăm amândoi? Fiți pe locuri, fiindcă cum se zice, continua live-ul meu, o să fie să mă dau pe acest deal, dar fără să cad în cap, în primul rând, că m-am dat și prima dată a ieșit, m-am dat cu Cosmin, a doua oară m-am dat cu Maria și am căzut în cap, dar mi s-a ia în cap să mă mari Jacksana. Așa că mă dau de aceasta singur și vreau să fac filmare ca să știți că mă dau. Și face Cosmin live pentru mine, așa că să vin pe față, că acum o să încerc să mă dau și Cosmin fi pe față, ok? Așa. Stați pe locul că vine oameni. Vine oameni. Da, da. Vine oameni, da, da. Vine oameni, vine oameni. Și trebuie să fac pe țintă că omul ăla stă în cale. Să vedeți cum o să se dărâme popicele. Gata, acum, hai că mă dau acum. Ușor. Gata? Hai. Hai grijă. L-am pierdut. Și-a rupt capul.